Și de abia am ajuns la avion. Ok. Deci, acesta e avionul către Polul Nord, cred. Aici sunt bagaje. Aici nu-i treaba mea. Ok. Bine, aici nu-i nimic. Sper că ceilalți oameni au bagaje. Ok. Ia să mă așez pe primul. Da, bine că nu prea mult. Hai să mă culc puțin. Se prăbușește avionul! Ce s-a întâmplat? M-a prăbușit cu avion. Sunt în Polul Sud. Da, puțin mai aproape de lumea cealaltă. Da, m-am prăbușit cam... Da, m-am prăbușit cu avionul. Ce e asta? Bagaj. Am luat foc, am luat foc, am luat foc. Am luat foc, am luat foc. Bine-te. Ce bine. Dice. Stai. Chestia alea te-a făcut foc. Mâncare. N-am haine, n-am nimica. Măcar ceva să fac cu cabanul. Măcar materiale sau un topor. N-am haine, frate. Ce n-am haine? Aleu. N-am haine, n-am nimic, frate. Ca să mai pe un ban. Stai puțin. Să merge și astea. Da. Aparent, ceilalți aveau bagaje. E foarte frig. Măcar să pun stai că sunt niște aripi. Au! Ceva mă plânge de aici. Arată-te să ne luptăm. Mai de să stai cu pacul ăsta. E foarte frig. Ca să mai găsesc un bagaj. Haine! Super! Oleo, haine! Asta e un alt bagaj. Sper că e un alt bagaj. Sau cine știe, poate e același și nu știu eu. Aici am luat tot. Hai că încerc să mă încălzesc un pic, dar trebuie să fac cabunuța rapid. Să mai găsesc un copac. Să măcar un iglu, ceva de genul. Stai, mai să iau cam. Mai să iau niște pulgari. Ok, mai le-am. Gata. Noi să mergem.
porul. Foarte frig aici. Ce? Lavă! Ce s-a întâmplat? Mai nu știu, bulgari în caz de ceva. Aoleu. De ce trebuia? Ninge! Sunt! Nu. Ok. Trebuie să fug de aici. Că mai repede. Stai puțin. Măcar am ajuns înapoi. Mamă, ce frumos e astea. Au. Super. Mai bine. Ce e asta? Asta e că l-am luat. Uitați-mi. Uite un iepure. Da, e un iepure. Nu vreau să-l omor. Lasă în pace. Nu vreau să-l omor pe sărăcuțul. Poate s-a pierdut de mama lui, săracul. Ok, să mai ia niște bulgari. E foarte, foarte frig. Nu pot rezist. Aoleu, se face și seară. Aici să fiu pregătită. E siguranță aici, aici. În țările astea figuroase. Bine că m-am aterizat în Alaska. Acolo era frig mult. Măcar să găsesc un sat înzăpezit. Ca să mă ascund într-o peșteră. Ia, acolo, da. Ca să fac ceva. Deci o să fie mult mai frig aici decât ziua. Deci o fac focul rapid. Ok, și... Uite că îngheț. Să mă pun aici. Ce bine. Olha.
Bulgarile astea am făcut posibil la foc. Sunt 20 de pete. Așa, am făcut focul mai mare și mai bine. Pe ce trebuie să ajungi niște bulgari. Sunt ăsta. Să nu mai multe bulgari. Cine știe? O, ce e asta? Ce creaturează? Frate! Să mănânc. Să mă să-i asta. Ah, gata. Am pun chestia asta. Frate. Da, arată mai urât. Măcar nu-mi dau să mă așez. Ah, mai bine așa. Nu totul.